politic pe Daniel Constantin. Știți ce se întâmplă? Sprijinul politic nu-l dau eu personal. Îl dă până la urmă structura de conducere abilitată conform statutului. Puteți face o recomandare. O să vedem în perioada următoare. Eu cred că aceste puseuri de orgoliu nu sunt firești, dar în fine, fiecare până la urmă își modulează acțiunea cum crede de cuvință. Eu sunt întotdeauna un om care am avut în acțiunea mea politică ca principiu, aș spune, o atitudine inclusivă și nu exclusivă. Cred că dacă suntem mai mulți, suntem mai puternici, dar sigur că trebuie să împărțim același seturi de valori. Dacă avem obiective diferite, atunci fiecare trebuie să-și definească obiectivele în parte și, în funcție de dorința majorității, mergem într-o direcție sau alta. S-ar putea ca și eu să nu găsesc întotdeauna susținerea necesară pentru direcția în care vreau să meargă partidul, pentru discursul politic, dar sigur că trebuie să accept până la urmă decizia majorității. Așa este peste